Salutare! Vreau să vă arăt ce am mai făcut acum în ultima perioadă. O baterie 3S de 50 de amperi. Un BMS tot de 50 de amperi. De 40, pardon, e BMS-ul ăsta. 3S. Am ales celule de la 2 amperi în sus. Aici nu știu dacă se vede bine, mi arată 11,4. Și o încarc de la un panou de 50 de W. Se comportă foarte bine bateria. Celulele sunt de la laptopuri recuperate, sunt încărcate, descărcate și iar încărcate și aflăm amperajul. Pe urmă le punem pe un site repack.com și le băgați pe toate, le scrieți pe fiecare puterea lor și acel program vi le compartimentează ca să iasă pachetele cât mai egal posibil. S 12,6 V. Tensiunea maximă de încărcare. Aici e un pachet, aici încă unul și aici încă unul. Deci 3S. Da? Sper că v-a plăcut filmulețul. Sunt sudate de mine, am făcut dintr-un transformator. I-am scos secundarul și am băgat un cablu de mai gros, doar o spiră sau două. Și am făcut aparat de sudură în puncte. Vă salut, numai bine. Ne vedem la următorul videoclip.